Ce am învățat întâi, înainte să vă spun. Deci ce am învățat în experiențele astea? Câteva puncte cheie din ce am văzut. De la Lehman. Deci când lucrurile par prea frumoase să fie adevărate, de obicei sunt prea frumoase. Și cred că asta Lehman nu avea o imagine extraordinar de bună când am lucrat eu acolo și de fapt de desubt era o realitate complet alta. Banca Mondială, aici am învățat, lucrând în sănătate și educație, că investițiile în sănătate și educație sunt cele mai rentabile, atât financiar cât și social. Și asta am văzut în multe contexte foarte diverse. La Kiva, care este instituția cu microcredit, am învățat că oamenii săraci au nevoie nu doar de împrumuturi și de bani, dar și de educație. Deci vedeam foarte mulți oameni acolo care luau împrumuturi, aici în Congo, luau împrumuturi și nu știau ce să facă cu ele, efectiv. Deci aveau niște business-uri care erau un fel de reselling, adică cumpărau un sac de cartofi într-un loc și îl vindeau în alt loc și făceau o marjă de câteva procente, mai puțin. La șoc am învățat, mi-a intrat ideea asta de schimbări sistemice. Da? Deci, și în Brazilia. Deci schimbările cu adevărat sustenabile și cu impact sunt sistemice și sunt întotdeauna implementate de oameni locali. Asta m-a și adus cumva în România, că mă consider cel puțin quasi-local și mi-am zis că aici aș putea să fac ceva care probabil într-un loc ca Brazilia sau ca Congo ar fi mult mai dificil. Și la McKinsey am învățat importanța excelenței și profesionalismului în tot ceea ce fac și asta am adus cu mine și sper să implementez la Teach. Deci puțin despre proiect. Am zis să încep cu viziunea. Și știu că proiectul a fost prezentat acum 2 ani. E în mare parte asemănător, dar poate pentru cei care nu ați fost sau poate ați uitat, o să trec puțin prin baza modelului, cum arată el și ce implică. Deci întâi viziunea. Deci noi creăm opțiuni de viață, noi așa ne gândim. Noi creăm opțiuni de viață prin educație. Educație de înaltă calitate pentru fiecare copil din România. Și aici domnul Pricopie ieri a menționat niște cifre care pentru noi cred că sunt motivaționale. Deci, și sunt următoarele, vreau să le repet pentru că pentru mine sunt foarte dramatice cifrele. Deci, abandonul școlar. 18% din copiii din România nu termină școala obligatorie. Deci 1 din 5 nu au școala așa cum este ea, dar nici aia nu este terminată de 1 din 5. 56% din cei care iau evaluarea națională iau o notă sub 5, da, care au ajuns. Și sub 50% ajung la BAC. Da. Deci asta e o societate care, dacă o facem un fast forward, nu arată foarte promițătoare. Și asta ne motivează, că noi credem că asta trebuie să fie schimbat dacă vrem o societate modernă și de succes. Acum, modelul. Modelul e foarte simplu și, de fapt, pe slide-ul ăsta o să explic tot ce facem și nu facem nimic decât ce se va găsi pe acest slide. Și asta e cumva partea, pentru mine, cel puțin foarte atrăgătoare a modelului. Atragem, selecționăm și dezvoltăm tineri absolvenți de top, ca învățători și profesori de înaltă calitate. Aici noi vizionăm și căutăm viitorii lideri ai României. Deci cam aici ne îndreptăm. Și căutăm oriunde ar fi ei. Unii din ei sunt în diaspora, unii din ei sunt aici, unii din ei sunt în Cluj, în Timișoara, în Iași. Oriunde ar fi ei, noi îi căutăm. Și avem un model foarte dezvoltat, tip headhunting, în care îi căutăm și îi aducem și convingem să vină la noi. Îi plasăm și îi susținem în școli publice de stat, în sistemul public, timp de 2 ani. Și ne concentrăm pe școli defavorizate, unde nevoia este într-adevăr cea mai mare și sunt școli care sunt realmente foarte dramatice. Dacă mergeți acolo, o să vă dați seama. Și partea a treia, care poate puțini o realizează, dar pentru mine este cel mai important element al modelului, este ce se întâmplă după acești 2 ani. Deci după acești 2 ani, noi creăm o rețea de alumni și noi îi vedem pe acești oameni ca agenți de schimbare în sistemul educațional și mai departe. Plecăm de la ideea că dacă iei un om cu niște abilități naturale, îi dai o pregătire care îl ajută și îi dă încredere și îl dezvoltă ca un lider, poți să creezi un agent de schimbare care să aibă un impact profund în sistem și în societate. Și asta e viziunea, schimbarea transformațională, da? Care nu este ceva ce se întâmplă mâine sau poimine sau în 2 ani,
poate în 5 ani, în 10 ani, care constă în reducerea inechității educaționale, creșterea statutului de profesor. Deci pentru noi asta o vedem când mergem în universități, întrebăm tinerii absolvenți, vrei să fii profesor? Foarte puțini sunt interesați în asta. Și nu este doar o chestie de bani, deci e o chestie mult mai adâncă decât salariu. Este felul în care este percepută meseria în societate. Și decalajul care există astăzi între nivelul educației în România și cel din Europa de Occident, și dacă vrem să concurăm cu Europa, trebuie să avem o educație care concurează cu Europa. Modelul este validat, deci noi nu venim cu ceva nou inventat, este ceva care funcționează de mai mult de 20 de ani. În state și în UK sunt programele cele mai vechi, dar sunt peste 30 de țări în program. Și vreau să vă luați cu două chestii care pentru mine sunt foarte importante și ține de mindset-uri aici. Ceea ce am învățat și ceea ce cred că este important pentru orice schimbare, orice interacțiune, mai ales când vorbim despre sistemul public. Perseverență și adaptabilitate. Și astea sunt niște criterii care acum le aplicăm și în modelul nostru de selecție pentru profesori. Deci noi vrem ca profesorii noștri să aibă aceste abilități și o să le testăm atât în interviuri cât și în assessment center-uri care o să le dezvoltăm. E nevoie de un idealism aici. Și aici faptul că eu vin din afară și poate nu percep, nu înțeleg toate problemele care sunt, probabil este beneficiul meu cel mai puternic în toată schema asta. Că de multe ori mi se spune că n-am să reușesc, că e greu, că îmi pierd vremea. Lucrurile astea, la un moment dat, adică nu poți să fii afectat de chestiile astea. Am ținut un idealism, cred foarte mult că nu are cum să nu iasă acest proiect și orice îmi spune cineva nu mă afectează și de fapt am creat un mindset, să zicem, în care fiecare obstacol e de fapt o oportunitate. Deci de când ne înfruntăm cu ceva, o vedem ca o șansă de a schimba modelul, de a veni cu ceva nou, de a avea altă abordare. Adaptabilitate. Deci aici, mai ales un lucru cu ministere și cu oamenii în sisteme, e clar că nu o să iasă cum crezi tu că va ieși. Da? Deci asta am văzut pe pielea mea și foarte important întâi să ai un plan B și poate C și D și E, pentru că nu o să-ți iasă cum crezi. Și soluțiile, noi suntem sub o presiune foarte, vorbeam cu alt speaker înainte de prezentare, avem un timeline foarte accelerat și o soluție de 80% care o avem astăzi e mai bună decât să așteptăm pentru soluția 100% care vine mâine, poimine, la anul sau niciodată. Deci astea sunt cheile care le-am folosit noi, care credem că sunt foarte importante pentru orice model de schimbare. Deci nu se poate, e interesant asta că nu se poate, pentru că întotdeauna vine, deci vă dau un exemplu, da? Când mergi la minister sau la inspectorate sau la școli, ei zic, da, găsim posturi, e ok, dar nu o să vină nimeni să aplice să fie profesor. Deci nu ai să găsești pe nimeni. Da. Când mergi la business-uri, ei zic, nu o să te lase ministerul să faci chestia asta. Da? Când mergi la studenți, ei zic, n-ai să găsești finanțare. Deci, întotdeauna nu se poate vine din cealaltă, adică la mine e ok, se rezolvă, dar cel din cealaltă parte de acolo ai să ai probleme. Da? Deci, asta e mentalitatea care o văd. Da, n-am intrat foarte mult în detalii, dar noi avem nevoie de implicarea profundă a comunității de business și nu e vorba de bani aici, e vorba de, ce am zis, in-kind-uri, mentorat, ideea că nu ți-ai aruncat viața la gunoi mergând în învățământ și că dacă stai 2 ani și te răzgândești, ai un job în privat, poți să mergi la un internship, lumea de business nu o să se uite la tine ca pe un ratat, care asta este percepția acum dacă intri în învățământ. Da? Deci voi aveți această responsabilitate, cred, să arătați că un om care vine din învățământ poate fi un angajat ok.